În jur de 300 de zile de pregătire. Ca să ajungă la aceste performanțe, au în medie de 6 ore, 6 ore. Iar noi când mergem în competiție cu remorca mea Corect, Soline, mă scuzi, dar să te întrerup. Mă uit cu un din partea noastră stângă, doamnelor și domnilor, aceste avioane care prezint navă spațială cu luminele. Și acolo e un mesaj pentru noi. Și ăla e mesajul nostru. Ia uitați-vă. Doamne. Zic că așa ceva vedem o dată în viață, pe fiu. Nu știu când o să mai apucăm să vedem așa ceva. Thank you.